Astăzi suntem cu un invitat special. Salut! Salut, bun, eu sunt Radu96 și astăzi apare, ne jucăm din nou cu Alex96 sau cum îl cheamă pe Minecraft, Censed Orca 49626. Știu, un nume foarte ciudat ales de Minecraft Mojang. Astăzi vom continua mirobolanta noastră serie pe această lume și aparent o să ne mai facem încă o serie, dar stați liniștiți, această serie va rămâne în continuare și ne vom juca în continuare după 5 episoade. După 5 episoade vom începe o nouă serie, iar după 5 episoade din noua serie vom reveni la această serie și tot așa. Sperăm să vă placă, de aceea nu uitați de un like, un comentariu. Stați un pic, că Alex nu mai are internet. Aparent i-a căzut internetul, stați așa un pic, ne reconectăm imediat. Gata, prieteni, am rezolvat-o și cu internetul. Radu, pe internet. Da, okay. Aparent, trebuie să știți și voi, Alex nu se aude așa de ok pe filmarea mea, deoarece internetul lui, el zice că are full, dar nu știu de ce nu funcționează exact perfect. Ia, mai vorbește un pic. Mă sper durmița mea. Da, deci nu se aude așa de ok cum se auzea ieri, dar se aude cât de cât. Să sperăm că înțelegeți și voi ce vrea să se întâmple. Ce se întâmplă, de fapt, nu ce... Acolo am de lucrat, nu băga de seamă, doar... What? Tu ești joc? Ce? Tu ești joc? Oh my god! Oh my god, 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 oh my god. Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Ok, mai bine acum. Acum mai... Oh my god, aveam skin de Steve, de Alex pentru că nu mi-am stat să-mi încarc skin-ul când am intrat pe Minecraft. Hai mă că mai speria. Da, încă se încarcă. Da, uitați, avem puține probleme cu internetul, dar în rest merge bine. Ce să facem? Acesta este internetul din România. Nu-i așa, Alex? Da. Haideți sus înapoi ca să le prezentăm. Mai făcut noi aici pentru casă. Păi nu mai am făcut chiar așa de multe chestii, deoarece Alex a exagerat cu torțele aici. Dacă ne uităm și noi pe aici, cred că avem niște chestii făcute, dar avem puțin aur. Știți că garfa aici. Știți că am mai făcut o cameră, am făcut aici o miniseră pe care Alex nu știe deloc să se ocupe cu legumele din Minecraft. Dar lasă, adă-nu, adică nu știu. A început să plouă, dar lasă încolo. Aici avem chestiile noastre. Uite, du-te să faci din nou lopata. Să-ți fac lopata? Din nou, nu mai am. Mă duc, am nevoie de 2 scări maxim. Mă duc jos la subsolul meu. Aparent nu prea mai am spațiu de stocare. Stai. Deci eu tot verific conexiunea la internet, mă sperii și eu. Da, mă sperii și tu, Alex, că nu mai vorbești deloc. Bun. Puteți să observați și voi, chiar nu se aude chiar așa de ok. Dar să sperăm măcar că putem să încheiem videoclipul auzindu-ne. Tu mai mă auzi, Alex? Da, te aud, stai liniștit. Deci știu că la tine se aude ciudat și la mine se aude la fel de ciudat. Stai să vezi pe filmare. Ți-am reparat lopata, ți-o dau imediat. Mersi. Cu plăcere. Eu mă duc să minez ceva. N-am mai făcut nimic decât sus acolo, ne-am mai lungit drumul ăla, o să ați văzut de fapt. Da, acolo am vrut eu, pentru că chiar i-am zis lui Radu, măi Radu, noi trebuie să facem mai mișcă, pentru că arată destul de aiurea, deci noi aveam de muncit cam mai mult de 2 luni aici și noi vrem să facem 5 serii. Ok, deci s-a auzit perfect până mai devreme. Eu am căzut într-o groapă, făcută chiar de mine. Aplaud. Mersi. Uitați așa un pic. Eu încerc să țin celălalt telefon aprins, deoarece așa pot să verific conexiunea la internet și bineînțeles să văd dacă mai suntem într-un apel. Fiindcă noi n-avem chiar o conexiune așa de bună ca pisica. Da. Aici am niște cărbune. Stai să mă uit să vedem ce mai am. Uite, mai am puțină piatră.
Așa. Adu-mi-o mie, nu mai are nevoie. Păi Trebuia să zic. nu am multă. Stai așa, fii atent. Îți dau eu niște piatră acum, să fac eu acum niște piatră. Mai chei. Ce că fac? Ia stați aici, să fac niște piatră. Am făcut 37 de bucăți până acum. Păi uite că ți-am făcut și eu acum ceva. Bun, eu vreau să le arăt la oameni mina aia pe care am făcut-o noi. Am găsit o groapă. Deci fiți noi efectiv am săpat și am făcut rost de o groapă. Ce am găsit în acea groapă? Stați că nu mai mi-am pe la ce nivel era. Cred că era mai jos de aici. Da, era mult mai jos, că noi am săpat foarte mult. Deci stați așa aici. Știți că așa era înainte? Ei, am săpat și mai mult. Și dacă ne uităm, nu aici, că e un nivel mai jos. E foarte mult săpat, dar pe noi ne interesează nivelul ăsta de aici. Ei bine, exact, avem slime-uri aici, pentru că e chunk din acela. Arată-le tu că Da. Da, să aprindem din celălalt telefon. Așa. Da, aici e un chunk din acela care se spawnează slime-uri și trebuie să avem grijă un pic. Nu ne-o pot omorâ astea, dar există posibilitatea. Și da, aici avem dita mai mina, pe care am făcut-o cu greu, vă spun sincer, am făcut-o chiar cu greu. Mi s-a spart aproape lopata la cât de mult am săpat. Deci gândiți-vă că toată zona asta era plină de gravel. Am săpat foarte mult, avem foarte multe resurse, dar o să le lăsăm în episodul viitor, posibil să ne întoarcem pe aici și să ne reparăm chestiile. Să lungim casa cum ar fi, adică să mai ne ocupăm de ea, e prea mică. Știu și eu că e destul de mică, de aceea te las pe tine cât eu mă duc să mai adun niște resurse. Stați că m-am blocat și nu știu ce, așa. Mai verific o dată skin-ul pentru că nu știu ce a fost faza aceea de avem ciudat skin-ul. Până aici este josul maxim. Adun niște, mă auzi? Ia zi. Mai fără de cărămidă de aia. Vrei să zici de piatră minată? Exact. Păi eu nu am de mult, am decât 13 bucăți. Nu? Da, am decât 13 bucăți pentru că eu le-am folosit. Dacă vă întrebați și cu acel command block-uri, am făcut noi niște teste doar. Stați liniștiți, nu e nicio problemă. Nu am bloc, că nu l-am folosit. Am făcut noi niște teste, știi și tu. Îl am în inventar degeaba. O să-l pun acum sus. Îl pun aici într-un cufăr. Că nici măcar nu puteți să-l punem jos, stați să vă arăt. Eu sunt la intrare în casă. Vedeți, nici măcar nu puteți să-l punem pe jos. Am făcut noi așa un mini-test. Bun, acum, nu uitați, dacă vreți și voi să intrați pe aceste serii, să vă facem faimoși pe YouTube, trebuie decât să vă faceți contul de Microsoft, să ne adăugați la prieteni, să vă adaug la prieteni, amândoi să vă adăugăm la prieteni și bineînțeles nu rămâne decât să ne conectăm. Dacă vreți să jucați și voi cu noi, o să fac eu măpile. Sau poate mai intrăm și pe acestea. Alex, tu mai mă auzi, da? Te aud. Ok, deci aparent internetul a revenit. Tu mă auzi bine, nu? Da, da. Uite, și eu te aud excelent acum. Să sperăm că o să rămână cât mai mult așa. Am avut noi niște probleme care nu știu de ce au apărut. Aparent la Alex în cameră o bucată de cobblestone este făcută din fier. Mișto. Da. Ce ziceam și noi de internet, ea s-a stricat. Oameni buni, să zic și eu ceva la tine pe canal și la mine. Dacă nu dați like, vă zic de acum, dacă n-ați uitat de like, dați like. Mă auzi? Da, te aud. Da. Dați sub mare like și să strângem mai mult like-uri și de abonat. Hai să ne... Să sperăm că mâine o să fie un internet mai bun, deoarece se pare că amândoi avem un internet cam prost. Nu știu, data trecută pare că ne-am auzit foarte bine. Da, data trecută ne-am auzit excelent. O să încercăm noi, după videoclip, să ne mai reparăm internetul, să rămânem în apel acesta, să ne înțelegem puțin. O să încercăm ceva care e foarte ok. Ascultă-mă, Alex, un pic. O să încercăm de pe telefonul acesta care l-am eu, de pe care ne auzim acum. O să încercăm o să fac eu metul și o să trimitem link-uri de met ca să ne auzim, că pe met se aude excelent. Deci când fac eu videoclipuri cu Alex pe met, bă, se aude perfect când vorbim noi de fapt. Nu așa, Alex? Da. Știți că următorul vlog, adică asta al câtele videoclip? Din această serie este al doilea. Deci al doilea. În seria a treia, bă, tu ce faci mă acolo? Abar n-am, sincer. Chiar nu știu ce fac pe aici. Mișcă-te.
Ești în apă. Da. Nu uitați că în seria a 3-a veți găsi prezentarea acestei case. Da. În fine. Ca să știți și voi, din nou vă spun din nou, pentru că Alexa trebuie să-și reînceapă videoclipul cât am fost eu pe pauză. O să spun din nou pentru cei care se uită la el pe canal. Noi o să mai avem niște serii, adică după 5 episoade pe această serie o să facem o nouă serie. Iar pe această nouă serie o să facem 5 episoade și apoi vom reveni la această serie mirobolantă. Pentru că mie îmi place să-i zic mirobolantă. Ideea este că noi o să mai facem câteva serii, posibil să facem și a 3-a serie, pe mod diferite. Următoarea serie va fi pe mapa mea. Și aparent internetul începe să-și mai revină, dar nu e full, pentru că încă te aud cu probleme. Asta e, dar oricum nici tu nu prea ai vorbit așa de mult în videoclip, deci mă bucură. Acum el nu are internet, că s-a revenit. Da. Cam câte minute ai? Eu am 11 minute, dar vreau să-l mai țin puțin ca să le mai spun la oameni încă ceva. Și știi ce vreau să le mai spun? Like, subscribe, clopoțel și ajutați-mă să mă bat cu un zombie care ține o bucată de piatră în mână. Dacă n-am nevoie de asta. Vedeți, internetul e cam prost, de aceea o să încheiem și noi acest videoclip. Deci, Alex, în momentul de față, hai să ne încheiem videoclipurile, deoarece nu mai avem timp. Deci, Alex, hai să încheiem videoclipul acesta, deoarece nu avem foarte mult timp, ok? Da. Eu am fost Alex și ați fost pe canalul Joacă-te cu Alex 96. Nu uita de like, subscribe și clopoțel. Și un share la prieteni. Nu uitați că la mine pe canal găsiți o melodie care am muncit destul o săptămână. Și mai bine și... O să mă uit și la videoclipul Alex ca să înțeleg ce vrea să zică. Eu am fost Radu 96, noi ne vedem și ne auzim data viitoare. Pa!